Bună ziua, noi suntem Ștefan Grigoriu, Vlad Lupoaie și Rusu Răzvan și astăzi vă vom prezenta o mică parte din ceea ce înseamnă Microsoft Access. Noi am ales să lucrăm în versiunea 2007, fiind mult mai comună decât variantele superioare, însemnând Microsoft Access 2010 și 2013. Vom începe prin a intra în Microsoft Office 2007 și vom lucra într-o bază de date creată implicit de către Microsoft, Northwind 2007. Aici mergem în partea de sus pe Database Tools, unde ne vom axa pe tema noastră, însemnând Relationships sau relațiile dintre tabele. Pentru a simplifica lucrul cu tabelele, vom reduce numărul acestora la 6, pe restul ascunzându-le. Deși nu mai există pe ecran, tabelele și relațiile dintre ele încă există în baza de date. În primul rând, să definim ce sunt relațiile. Relațiile sunt asocieri între entități. Deoarece baza de date se rezumă la stocarea datelor legate între ele, relațiile sunt o parte esențială a bazelor de date. Acestea sunt reprezentate în diagramă prin linii care conectează entitățile. Sfârșitul fiecărei linii de relație arată numărul maxim de instanțe ale unei entități care poate fi asociat unei instanțe ale entității de la capătul opus al liniei. Tipuri de relații între tabele. Există 3 tipuri de relații între tabele. Relația 1 la mai mulți sau one to many, relația mai mulți la mai mulți, many to many sau relația 1 la 1, one to one. Să ne gândim la o bază de date care urmărește comenzi și are un tabel clienți și un tabel comenzi. Un client poate plasa oricâte comenzi. Este logic că, pentru fiecare client din tabelul clienți, pot exista una sau mai multe comenzi în tabelul comenzi. Relația dintre tabelul clienți și tabelul comenzi este, în consecință, o relație 1 la mai mulți. Pentru a crea o relație 1 la mai mulți, în proiectarea bazei de date, luați cheia primară din partea 1 a relației și adăugați-o sub formă de câmp suplimentar sau câmpuri suplimentare la tabelul din partea mai mulți a relației. În acest caz, adăugați un câmp nou, câmpul ID din tabelul clienți, la tabelul comenzi și îl denumiți ID client. O relație mai mulți la mai mulți. Să presupunem existența unei relații între tabelul produse și tabelul comenzi. O singură comandă poate include mai mult de un produs. Pe de cealaltă parte, un singur produs poate apărea în mai multe comenzi. Acest tip de relație este denumit o relație mai mulți la mai mulți, deoarece pentru orice produs pot exista mai multe comenzi și pentru fiecare comandă pot exista mai multe produse. Rețineți că, pentru a detecta relații mai mulți la mai mulți între tabelele dumneavoastră, este important să luați în considerare ambele părți ale relației. Pentru a crea o relație mai mulți la mai mulți, trebuie să creați mai întâi un al treilea tabel, denumit deseori tabel de relație, care împarte relația mai mulți la mai mulți în două relații 1 la mai mulți. Inserați câmpul cheie primară din fiecare dintre cele două tabele în al treilea tabel. Ca rezultat, al treilea tabel înregistrează fiecare apariție, denumită și instanță, dintr-o relație. De exemplu, tabelul comenzi și tabelul produse au o relație mai mulți la mai mulți, care este definită prin crearea a două relații 1 la mai mulți în tabelul detaliile comenzi. O relație 1 la 1. Într-o relație 1 la 1, fiecare înregistrare din primul tabel poate avea o singură înregistrare potrivită în al doilea tabel și fiecare înregistrare din al doilea tabel poate avea o singură înregistrare potrivită în primul tabel. Acest tip de relație nu este comun deoarece, de cele mai multe ori, informațiile asociate în acest mod se stochează în același tabel. O relație 1 la 1 poate fi utilizată pentru a diviza un tabel cu multe câmpuri, pentru a rezolva o parte dintr-un tabel din motive de securitate sau pentru a stoca informații care se aplică numai pentru un subset al tabelului principal. De ce se creează relații între tabele? Aveți posibilitatea să creați relații între tabele în mod explicit utilizând fereastra relației sau glisând un câmp din panoul listă de câmpuri. Office Access 2007 utilizează relațiile tabel pentru a arăta cum se asociază câmpurile când trebuie utilizate într-un obiect de bază de date. Există mai multe motive pentru a crea mai întâi relații între tabele, apoi alte obiecte, cum ar fi formulare, interogări și rapoarte. În primul rând, relațiile tabel oferă informații proiectărilor de interogare. În al doilea rând, relațiile între tabele oferă informații proiectărilor de formular și raport.
În al treilea rând, relațiile între tabele sunt fundația pe care se poate impune integritatea referențială pentru a împiedica apariția înregistrărilor solitare în baza dumneavoastră de date. O înregistrare solitară este o înregistrare cu referință către altă înregistrare care nu există, de exemplu, o înregistrare de comandă care se referă la o înregistrare de client care nu există. Când proiectați o bază de date, divizați informațiile în tabele, fiecare având o cheie primară. Apoi, adăugați chei externe la tabelele asociate, care au referințe la acele chei primare. Aceste perechi de chei, de forma cheie externă, cheie primară, formează baza pentru relațiile între tabele și interogările multitabel. De aceea, este important ca aceste referințe cheie externă, cheie primară, să fie sincronizate. Integritatea referențială asigură că referințele sunt sincronizate și dependente de relațiile tabel.